tehnic și mai valoros decât adversarul său. Este principalul favorit în acest meci. Să vedem cum va arăta lupta dintre Daniel Sem și Ismailon. Daniel Sem are o musculatură foarte bună, e puternic, oricând poate să dea o lovitură de knockout surprinzătoare. Da, într-adevăr, și are și lovituri de picioare foarte puternice. În schimb, îl avem pe Ismailon, care are în spate școala olandeză de kickbox. Deci va fi ușor echilibrat, adică Daniel Sam va avea un plus ca și gabarit și Ismailon, iar tehnica din Olanda, deci va fi o luptă foarte strânsă. Și a adus foarte mulți susținători Ismailon din Olanda. Alături de el îl vedem pe Melvin Manhoef, sportivul de la clubul Mike's Gym. Melvin Manhoef se antrenează împreună cu Ismailon. Ismailon merge și la clubul lui Mike Pasenier, la Mike's Gym. Îl vedem și pe Tom Haring de la Chakuriki Gym în spatele lui Ismailon. Este într-adevăr un luptător foarte apreciat în România. A venit aici, s-a bătut, dacă nu mă înșel, de vreo 6 ori în România. A reușit să câștige fiecare meci și a făcut lupte senzaționale, Lon. Da, a câștigat și simpatia publicului. Este un luptător foarte carismatic. Ușor, ușor se mută Olanda în România. L-avem pe Tom Haring, avem Lașenko, Ismailon, avem pe Manhoef. Avem toată spuma kickboxului mondial. Da, și Thomas Kron, l-am văzut mai devreme, sportivul ceh, care și el se antrenează tot în Olanda. Da, așa Cum ți s-a părut gestul lui Dimitri Bezus, care a dat acea lovitură cu cotul lui Thomas Kron? se mai întâmplă. Crezi că a fost o întâmplare sau a fost ceva intenționat? Eu cred că a fost întâmplare. Adică țin să cred că a fost întâmplare. Este prea mult fair play, chiar dacă ne luptăm, ne rupem, să zicem așa, în ring, dar loviturile nepermise, eu zic că vin accidental. Nu dintr-un anumit motiv. Îl așteptăm și pe Melvin Manhoef de ceva vreme să vină să lupte în România. Au tot fost promis un super fight între el și Cătălin Moroșanu. Crezi că e posibil un astfel de meci și ce s-ar întâmpla într-o astfel de luptă? Ar fi un meci extraordinar de spectaculos, doar că, nu știu, Melvin Manhoef, câte am auzit așa, e cam pe retragere și a deschis propria sală. Nu știu cât se mai antrenează. Nu știu dacă el mai participă așa la competiții, nu l-am mai prea văzut. Da, în ultima vreme foarte puține meciuri pentru Melvin Manhoef. A tot fost anunțat pe anumite fight card-uri, fie în Japonia, fie pe carduri de arte marțiale mixte, dar în ultimul moment a renunțat la acele meciuri. Nu știu ce s-a întâmplat cu Melvin Manhoef în ultima perioadă. Un sportiv care a trecut și el bine de 30 de ani. Tânăr, comparativ cu mine. Corect. Iată-l pe Ismailon, nicio privire către adversarul său. Ne-a obișnuit cu această atitudine sportivul surinamez. Fiecare are obiceiurile lui, să zic, superstițiile lui. Toți avem superstiții. Nu poți în sporturile de contact, în general în sportul de performanță, dacă nu ai superstiții, cam toată lumea are ceva anume. Să vedem cum va aborda acest meci Daniel Sem. L-am văzut foarte liniștit pe Ismailon. A început puternic britanicul. Daniel Sem cel cu mănuși albastre. Low kick trimis de Daniel Sem. Așteptă o lovitură de braț ale lui Ismailon. Doar lovituri de picior până acum și am văzut cum a încărcat acea dreaptă Daniel Sem. Da, pe ce să-i prinde figura. Pare hotărât Daniel Sem, lovituri puternice. Să vedem ce se va întâmpla. Ismailon este foarte experimentat și nu cred că cade în vreo capcană așa ușor. Încă un low kick încasat de Ismailon. Până în acest moment surinamezul nu a încercat niciun atac. L-am văzut pe Daniel Sem cu un crochet de dreapta foarte puternic. Lond acum aproape de adversarul său, genunchi frumos și a picat acolo la podea, nu este din lovitură. Așa se pare că a alunecat. A încercat o stângă la corp Ismailon. Daniel Sem trimite lovituri foarte puternice, încearcă să-și ducă adversarul la podea. Să știi, Vale, că l-am văzut în creștere așa pe acest Daniel Sem, de la meci la meci, de când am venit în România, pare tot mai puternic. Încă un crochet de dreapta trimis de britanic. Dreaptă trimisă și de Ismailon. Caută lovitură decisivă britanicul.
cât pe ce să pice peste corzile ringului cei doi luptători. Se anunță o luptă foarte puternică. Da, E posibil să vedem un cheu. Până în acest moment un meci foarte antrenant, multe schimburi de lovituri între cei doi. A prins acolo un braț lui Ismael Lond. Acum surinamezul declanșează un atac mai hotărât, croșee foarte puternice trimise de Lond. Iată și răspunsul lui Daniel Sem, câteva drepte foarte bune și cred că are o accidentare la ochiul stâng acolo Daniel Sem, cred că are ochiul închis britanicul. Să sperăm că nu e o lovitură foarte gravă, dar îl văd tot cu ochiul închis în continuare. Uppercut de dreapta, croșee de dreapta trimise de Ismael Lond, încearcă să închidă acolo britanicul. Câteva lovituri la corp, într-adevăr accidentat la ochiul stâng Daniel Sem. Are o problemă, într-adevăr. Este chemat medicul, să vedem ce vor hotărâ Pare destul de grav. Da, pare grav, să vedem dacă... Nu-și mai poate ridica proapa. Să vedem dacă medicul Galei va opri meciul. Open your eye. Nu, nu poate să-și deschidă ochiul. Este o scurtă pauză să vedem ce se va întâmpla. Dacă britanicul va reuși să continue lupta. Stay in your corner. Păcat, îmi pare rău pentru această accidentare. Probabil va fi întrebat dacă vede ceva cu acel ochi și dacă nu vede, normal, lupta trebuie oprită. Open your eye. Nu are rău, da. Da, este final de meci. Cu siguranță Daniel Sem nu este mulțumit de acest lucru, dar nu poate lupta fără să vadă cu ochiul stâng. Este o decizie corectă. Da, o decizie corectă. La toate sporturile de contact se ia această decizie. Se oprește meciul și la box și la arte marțiale mixte și aici la reguli de K1. Da, are o problemă serioasă acolo. Să vedem, acum interesant este și cum a intervenit această accidentare. Nu am văzut să fi fost vreo lovitură de cap trimise de Ismael Lond. Cred că a fost totuși o lovitură de picior sau o lovitură curată din partea surinamezului. Să sperăm că va fi bine și nu e o problemă foarte serioasă pe viitor. Cu siguranță își va reveni britanicul, dar cred că s-a luat decizia corectă și acest meci a fost oprit exact când trebuie. Felicitat și aplaudat în aceste momente Ismael Lond și el un sportiv calificat în primii 8 ai lumii în circuitul K1. Cine crezi că va câștiga Sandu acolo? Ce șanse dai lui Moroșanu? Eu mi-aș dori să câștige Moroșanu. Din toată inima e normal să țin cu el. Prietenul nostru, colegul nostru, compatriotul nostru are șanse mari. Eu zic că Moroșanu a demonstrat că are șanse mari. Victorie pentru Ismael Lond, al treilea luptător calificat în final la Local Combat de pe 22 decembrie.